Când trebuie să mergem la Sfânta Biserică? Găsim răspuns în cartea Cum să ne purtăm în Sfânta Biserică, scrisă de Protos Nicodim Mândiță. Fiecare dintre noi creștinii suntem datori a merge la Sfânta Biserică în toate duminicile și sărbătorile de peste an, când auzim glasul toacii și al clopotelor, prin care sfinții liturghisitori cheamă pe toți creștinii la a lua parte cu folos la dumnezeieștile slujbe. Privitor la sărbarea duminicilor de peste an, Dumnezeu ne poruncește așa: adu-ți aminte de ziua a 7-a ca să o sfințești pe ea. 6 zile lucrează și fă-ți lucrul tău, iar în ziua a 7-a să nu faci niciun lucru, nici tu, nici fiul tău, nici fiica ta, nici sluga ta, nici vita ta, nici străinul care este în casa ta. Aceasta este ziua pe care a binecuvântat-o Domnul și a sfințit-o. Privitor la celelalte sărbători rânduite după timp, găsim scris în dumnezeiască Scriptură așa: acestea vor fi sărbătorile Domnului, numite sfinte, pe care le veți vesti la vremea lor. Atunci să nu faceți nicio lucrare și să aduceți Domnului jertfe. Dumnezeiască Scriptura Noului Testament ne istorisește că primii creștini luau parte în toate zilele la Sfânta Liturghie. Toți creștinii împreună erau cu un cuget în biserică în fiecare zi, frângând prin case pâine. Primeau hrană, trupul și sângele Domnului, cu bucurie, curăție și bunătate inimii. Ei lăudau pe Domnul și aveau har înaintea poporului. Domnul adăuga pe cei ce se mântuiau în toate zilele în biserică. În fiecare zi, în biserică și prin case, nu încetau a învăța și a vesti pe Iisus Hristos. Din cele arătate de Sfântul Apostol și Evanghelist Luca, în Cartea cu Faptele Apostolilor, reiese că preoții și laicii, cu entuziasmul și cu dragostea lor înflăcărată de care erau însuflețiți, se adunau în toate zilele în biserici și case unde făceau și ascultau dumnezeieștile slujbe. Superiorii adunării bisericilor adeseori atrăgeau atenția pentru a îndemna poporul creștinesc spre a lua parte la slujbele dumnezeiești. Astfel, găsim alte îndrumări. Dacă aveți o episcopie, poruncește și îndeamnă pe popor ca în fiecare zi dimineață și seara să vină la biserică, să nu lipsească și neîncetat să se adune. Acestea nu se zice numai pentru preoți, ci aceasta fiecare laic să înțeleagă despre sine, fiecare să cugete la cuvântul Domnului care a zis: cine nu este cu mine este împotriva mea și cine nu adună cu mine risipește. Apologetul Tertulian zice așa: dacă tu ziua nu poți să iei parte la adunări, atunci ai noaptea. De asemenea, fericitul Augustin îndemna pe creștini a merge zilnic la biserică pentru a asculta sfintele slujbe zicând: sculați-vă dimineața, veniți mai înainte de toate la veghere, la ora a 3-a, a 6-a, a 9-a, nimeni să nu se retragă de la serviciul divin, numai cei reținuți de boală. În timpul persecuțiilor, adunările nu se mai puteau ține în biserici. Atunci orele de rugăciuni se făceau în catacombe, prin corăbii lansate în largul mării sau prin alte locuri secrete. Din cauza aceasta, credincioșii, neputând lua parte cu toții la acele adunări religioase, făcute în locuri secrete, s-a dat binecuvântare de superiorii bisericii ca fiecare creștin care nu poate lua parte la sfintele slujbe să se roage acasă la ei, cu toată încredințarea că vor fi auziți de Dumnezeu. Pentru că unde sunt 2 sau 3 adunați în numele meu, zice Domnul, acolo sunt și eu în mijlocul lor. Astfel, cei ce nu puteau să ia parte la slujbele bisericii își citeau acasă cele 7 laude. Aceasta o explică frumos și educativ Sfântul Ioan Gură de Aur. Noaptea nu este făcută pentru aceea ca noi în decursul ei să dormim, numai și să ne lenevim. Aceasta ne mărturisesc meseriașii, neguțătorii, navigatorii și așa mai departe. Casa ta în care se află bărbați și femei, copii, să fie o biserică. De a-i fi, deșteaptă-i și pe dânsii, și astfel casa ta să fie în tot chipul și noaptea o biserică. Copiii fiind tineri, mici și neputând suporta vegherea, atunci pune-i să rostească rugăciunea aceasta sau aceea și apoi lasă-i că iarăși să se predea repausului. Sfinții părinți ai sinodului al 6-lea ecumenic pun sub afurisenie pe aceia care se duc la Sfânta Biserică foarte rar, adică lipsesc multe săptămâni la rând. Din cele arătate de Sfinții Părinți, apostolici și patristici, reiese destul de clar că fiecare din noi creștinii suntem datori a merge la Sfânta Biserică în fiecare zi pentru a asculta dumnezeieștile slujbe care se fac întrânsa. Dacă nu putem a ne îndeplini
această datorie creștină din diferite cauze binecuvântate, apoi măcar să serbim creștinește duminicile și sărbătorile de peste an cu cercetarea Sfintei Biserici și petreceri duhovnicești. Împărăția cerurilor se silește și silitorii o răpesc pe ea.